În cadrul acestei expoziții vor fi prezentate lucrări de grafică, acuarele, ulei, tehnici diverse de sculptură ce valorifică patrimoniul muzeal din colecția Arta secolului 20. Potrivit organizatorilor, autorii selectați sunt artiști care aparțin școlii transilvanene sau în percepția plastică prezintă unele erudiri cu arta lui Ioan Sima, însă vor fi expuse și lucrări ale unor artiști care au fost contemporanii maestrului Ioan Sima. Expoziția va avea loc la Muzeul de Artă Ioan Sima cu începere de la ora 17. Sălăjenii interesați de ceramica de Zalău vor putea participa la atelierul dolărit susținut de Olarul Cibiceaba din localitatea Borla. Tânărul practic coloritul de mai mulți ani și în urmă cu un an a avut ideea de a relua și revalorifica tradiția ceramicii de Zalău, astfel studiind patrimoniul muzeal de ceramică veche din Sălaj și bibliografiile de specialitate în ceea ce privește execuția și ornamentica tipică de Zalău. Tânărul Olarul Cibiceaba creează vase decorative smălțuite. La atelierul deschis de la ora 18 la Centrul de Cultură și Arte al județului Sălaj va fi invitată și Arda Ergebet, soția ultimului olar din Zalău. De asemenea, publicul va putea vedea o mică expoziție din ceramică de Zalău cu piese din colecția privată a familiei Ardaei.